Walk, walk, fashion baby, work and move that bitch crazy. Walk, walk. Atâta. Doar atât. Mi-a comandat de la One Puff, iubista. Bun. Acest produs conține codeină, tropical mango, cola libre. Să merg și eu două. Și comandat și prietenii mei. Te zic la tată tu. Aloe grape, lemon macaron, apple juice, bubblegum ice. Astea 3 le iau eu. Strawberry ice, asta sigur îi place la Robbie, juicy peach, mix berry și tabacco, cred că le iau și pe ăsta. Și apoi le dau la Robbie. Mi-a luat și eu de la One Puff din astia, ia să cer. Asta e la normal cu tabacco, iubista. Dracu amarat, moară tete, mâncai aici. Tu rândinoasă, ce stai pe telefon? Intră să joacă meci, tu rândinoasă. Ai duce pula la tată, tu ai pornit meciul să stai pe telefon. Cine stă pe telefon, mânca? Uite, rândinoasă asta. Stăteai pe Facebook. Dar eu sunt Pupă-mă și pe mine, amara! Ce ești tu, Patricia? Ce ai spus, Patricia? Eu nu sunt asta. Eu nu sunt asta. Dar cine ești? Ăsta. Crezi că numai tu ai păr? Ce faci, amara? Ți-am zis eu ceva de păr, de ce ai început să te ataci, iubita? Nu, dar am văzut că ai făcut tu așa și am făcut și eu tot așa. Cu ce păr ai făcut? Că te-ai făcut brunetă și brunetul ăla nu se mai vopsește pe lungire că se mătuiește, iubita. Te-ai vopsit brunetă, but you still look like shit, iubita. Arată penibil. Uite aici păr, iubita, uite aici lungime, sănătate de păr. Nu încerca să te autoataci cu mine că nu o să meargă niciodată. Transexuala stă pe tron și Patricia în tomberon, iubita, gura mică. Dar dacă te iau odată pe la spate, să mor aici dacă nu rămâi fără păr. Nu știu, parcă ești lesbiancă, nu ți-o mi-e pistă și mi-e frică, iubita. De lesbieni să vă feriți mai rău ca bulangii. De lesbieni să vă feriți mai rău ca bulangii, fetelor. Eu nu sunt fără lesbiancă. Dar ce e pista? De ce alea te mușcă? Mie îmi place... Place strânga asta. Mie îmi Se pare că n-ai place... primit prea multă, îmi dai vibe-ul că nu vrei primi prea multă, iubita. Măi, dacă te iau pe la spate, că mie îmi place să iau capră. Stai capră. Tu vrei să te încerci cu mine, Patricia, dar nu să încerca, că să iei prost, rău de Cum să mă cer cu tine? Mamă, ce penibilă e, m-a enervat de dimineață. Cum să mă cer? Cum se deschide asta, mă? Nu fac că ți deschide noi. Ce Păi să eu deschid? Cu gura. Cu gura, bagi gura în ea. A rupt-o, mâncat ești gura ta, a rupt aia, mă, mânca. Dar ce e aia, că nu știu. Nu văd. A rupt-o, ce-ți mai fi, că a rupt-o, nu mai e nimic. Măi, da, ce frumos. Măi, da, am zis eu. A fost. Că dacă bubuie. Nu, bube, ca prea în greu. După tine mor. Habibi. Ia să vedem și mai jos cum ești îmbrăcat. Da, focul ăla l-aveai tu, ce ți poftă? Haide, fă. Cum ești îmbrăcat, cum ești îmbrăcată. Te poftă, Patricia. Da. Du-te până tată tu. Trăsătură. Du-te până tată tu, că de frică. Tragi tu. Așa ce pune să tragi. Jennifer, iubirea mea, ești viața mea, până dimineața. Păi joc și un meci. Cu fetele, ia. Care fete, fă? Patricia, ești foarte neamuzantă.
Nu încerc să mi-o schimb, e vocea mea Vocea naturală. ta, mă. Eu nu vorbesc așa, Patricia, să încerc să fiu așa. Ești foarte răutăcioasă, ești lesbiancă din aia izbunită și mă enervezi, așa că gura mică. Eu sunt, la mine merge și. Ești lesbiancă din aia penală, izbunită rău. Dar mie îmi place. Ori doi. Ori doi, lărgiți-o pe Patricia care Da, are nevoie. ordoi. Eu vreau tot ordoi. Sergiu Vampi vă iubesc. Lărgiți-o pe Patricia care are nevoie. Numai gândul tu ți-l-o A, băga. ori doi, dar la ani Numai gândul tu ți-l-o băga, Patricia. Du-te în bol. Da, dar la ei, de la noi nici nu. Ai, nu, iubirea mea. Mua, fale la Marian. Alo la Marian, toată lumea. Eu dansează. Patricia, spune-mi repede cât fac 8 ori 8. 69. Dani, și tu mai proastă că râzi la glumele ei să moră, că-ți nesărate rău. Cât vrei. Marian, vă la Marian toată lumea.